Astăzi avem un episod nou din Real News, de la Xiaomi Redmi 14 RP până la colaborare dintre Realme și Google. Oppo Find X8 cu Dimensity 9400 apare în benchmark-uri neoficiale. Avantaj față de Snapdragon 8 Gen 4, încă neanunțat de MediaTek. Dimensity 9400 își face din nou apariția în echiparea Oppo Find X8, după ce zilele trecute aflam că Vivo X200 ar putea fi primul flagship bazat pe noul chipset. Însă de data aceasta avem și rezultate Geekbench, oferind o perspectivă mai clară în ce privește poziționarea MediaTek față de rivalul Qualcomm. Ce putem spune cu certitudine despre Snapdragon 8 Gen 4 este că va fi cel mai costisitor chipset Qualcomm de până acum, posibil și cel mai scump procesor pentru smartphone din istorie. Așa că dacă MediaTek poate da un răspuns convingător cu Dimensity 9400, ar fi câțiva producători smartphone foarte dispuși să încerce și divorțul de furnizorul american de socuri high-end. Dar din păcate pentru MediaTek, Oppo Find X8 țintește, dar ratează la ambele capitole, Dimensity 9400 demonstrând performanțe single-core și multicore convingător mai bune decât actualele soluții bazate pe Snapdragon 8 Gen 3. Dar nu și decât succesorul Gen 4. Măcar avem rezultate onorabile în testele single-core, sugerând că noua soluție MediaTek are de partea sa și eficiența, nu doar optimizările agresive pentru maximizarea performanțelor în benchmark-uri. Spun asta pentru că performanțele single-core sunt de regulă mult mai dependente de arhitectura CPU și calitatea chipului fabricat. Producătorii de chipseturi având mai puține opțiuni pentru icoafarea rezultatelor prin forțarea limitelor de temperatură și consum. Fiind vorba de procesare single-core, consumul de regulă nu este un factor limitator, la fel și temperaturile, mai toți producătorii de procesoare încercând să scoată și ultima picătură de performanță permisă de arhitectura respectivă. Așa deci, 2876 puncte în Geekbench 6,3 single-core este în mod elocvent sub scorul de 3216 puncte obținut de OnePlus 13 echipat cu Snapdragon 8 Gen 4 în teste la fel de neoficiale. Similar și comparația 8987 puncte versus 10051 puncte în multicore avantajează clar alternativa Qualcomm. Doar că, în practică, ar putea să nici nu conteze, ambele dispozitive oferind performanțe mai mult decât suficiente în majoritatea scenariilor de utilizare. În schimb, diferența de preț ar putea să conteze mai mult. Dimensity 9400 pare că folosește a doua generație a procesului de fabricație TSMC-N3, 3nm, configurația sa octacore oferind un nucleu Cortex X5 de înaltă performanță, frecvență 3. 4 GHz, 3 nuclee performance Cortex X4 la 3, 3 GHz și alte 4 nuclee Cortex X4 de eficiență, funcționând la 2, 4 GHz. Alte îmbunătățiri sunt rezervate unității NPU, care potrivit unor zvonuri recente va oferi cu 40% mai multă performanță la accelerarea sarcinilor de procesare ai comparat predecesorului Dimensity 9300, 48 TOPS. Confirmând așteptările privind poziționarea de piață nu chiar samariteană față de consumatorii obișnuiți, CEO-ul MediaTek a admis că prețul cerut pentru noul chipset va fi în medie mai mare decât la generația anterioară. Însă tot MediaTek susține că prospectează în mod activ piețele internaționale în căutare de clienți interesați de noul Dimensity 9400. Ceea ce nu prea a fost cazul cu predecesorul 9300, chipset întâlnit practic exclusiv pe telefoane semnate de branduri din regiunea Asiei. Xiaomi a lansat Redmi 14 R5G, smartphone de buget cu ecran uriaș și rată de refresh de 120 Hz. Xiaomi a lansat noul Redmi 14 R5G, un smartphone de buget care aduce o serie de caracteristici interesante la un preț accesibil. Acest model vine ca un upgrade față de versiunea anterioară, Redmi 14C, având conectivitate 5G, un procesor superior și stocare mai rapidă, UFS 2.2 față de MMC, dar aduce și o creștere a prețului. Caracteristici Redmi 14 R5G. Redmi 14R este echipat cu un ecran LCD cu diagonala de 6,88 inch, rezoluție HD și o rată de refresh de 120 Hz. Această caracteristică este una remarcabilă pentru un smartphone din acest segment de preț, mai ales dacă o compari cu cei 60 Hz ai unui iPhone 16. Telefon al cărui preț pornește de la $800 în SUA, ecranul poate atinge o luminozitate maximă de 600 nits, care nu e spectaculoasă. În schimb, touchscreen-ul este capabil să recunoască atingerile corect și în condiții de umiditate, ceea ce poate fi util atunci când plouă sau când ai mâinile umede. Redmi 14 R5G are un design obișnuit pentru 2024, un spate plat, un modul circular de camere și este disponibil în 4 culori: verde, mov,
albastru și negru. Totuși, ies în evidență marginile mai mari sus, dar mai ales bărbia de jos. Integrează caracteristici utile precum un cititor de amprentă montat lateral, slot dedicat pentru card microSD și un jack audio de 3,5 mm pentru căști. De asemenea, telefonul are o baterie de 5160 mAh și suportă încărcare nu tocmai rapidă de 18W. Redmi 14R 5G este disponibil în 4 variante de memorie și stocare: 4 GB RAM plus 128 GB stocare, preț de aproximativ $155, 6 GB RAM plus 128 GB stocare, preț de aproximativ $210, 8 GB RAM plus 128 GB stocare, preț de aproximativ $240, 8 GB RAM plus 256 GB stocare, preț de aproximativ $265. Deocamdată, Redmi 14R 5G este disponibil doar în China, iar detaliile despre lansarea internațională nu au fost încă anunțate. E posibil nici să nu apară pe piața internațională și dacă o va face diferența de preț față de 14, ce va fi sensibil mai mare: specificațiile spectaculoase ale telefoanelor accesibile cu Android WS. Strategia Apple: telefoanele de buget, cum este Redmi 14R 5G, pot folosi tehnologii mai accesibile, cum ar fi ecranele LCD cu rate de refresh de 120 Hz, în timp ce iPhone 16 utilizează ecrane OLED, care oferă o calitate superioară a imaginii, dar la o rată de refresh mai mică, compensând prin culori vibrante, contrast mai bun și un consum energetic mai eficient. În timp ce Redmi 14R face compromisul la calitatea camerei și performanța procesorului, Apple nu concurează în segmentul de buget, exceptând seria S, și nu se concentrează exclusiv pe specificații tehnice. Strategia americanilor este să ofere o experiență de utilizator mai chiarentă și bine optimizată, chiar dacă anumite caracteristici nu sunt de top în comparație cu telefoanele de buget, ceea ce deranjează deseori la Apple. Motiv pentru care este adesea criticată este faptul că atunci când introduce funcții care sunt deja comune pe telefoanele Android, cum ar fi portul USB-C, compania le prezintă ca pe niște inovații. Un alt exemplu notabil sunt widgeturile pe ecranul principal, pe care Apple le-a introdus abia odată cu iOS 14 în 2020. Aceste widgeturi permit personalizarea ecranului de pornire și accesul rapid la informații din aplicații. Chiar și noul Camera Control de pe iPhone 16 este o adaptare a unui buton de cameră deja existent pe Sony și alte telefoane cu Android. Noua consolă Nintendo ar ajunge în curând pe piață. Ce denumire ar avea? Noua consolă Nintendo ar ajunge în curând pe piață, potrivit unor zvonuri care au apărut pe internet și care au încântat fanii. Potrivit unor informații neoficiale recente, viitoarea consolă Nintendo a intrat deja în faza de producție. Numele neoficial care a fost folosit până acum a fost Nintendo Switch 2 și e posibil ca acesta să rămână numele final. Un utilizator Reddit numit FWDBWD a dezvăluit noi informații pe care le-a descoperit pe un forum din China, scrie WCCFT. Acestea ar fi fost publicate de un muncitor din fabricile în care e produsă consola. Noua consolă Nintendo ar ajunge în curând pe piață. Utilizatorul din China a dezvăluit că sistemul pentru viitoarea consolă a intrat deja în faza de producție. Nintendo s-ar aștepta la un volum de 1000 de unități pe zi, pentru fiecare muncitor. Noua consolă Nintendo ar fi puțin mai mare decât predecesorul ei și ar avea o margine mai subțire. Utilizatorul a dezvăluit că noua consolă va fi disponibilă cu un controller Joy-Con cu negru și alb. În plus, consola ar avea și logo-ul Nintendo pe margine, alături de numărul 2. Ceea ce sugerează că denumirea de Nintendo Switch 2 ar fi cea oficială pentru sistem. Mai multe informații despre noua consolă Nintendo au fost oferite și într-un nou raport realizat de Taiwan Economic Daily. Raportul a dezvăluit că sistemul va fi mai mare decât predecesorul său, ceea ce confirmă informațiile de utilizatorul ce susține că e un muncitor în fabricile în care e produsă consola. În plus, raportul susține că noua consolă ar avea o baterie mai rezistentă și câteva funcții incluse. Ar avea și un design cu 2 ecrane. Prețul pentru noua consolă Nintendo ar fi de $400, ceea ce o creștere semnificativă față de dispozitivul Switch original, dar mai mică decât cea introdusă pentru PlayStation 5 Pro.